Salutări din București, mi-ați venit pe încă ceva. Numele meu este Marius, ar pe care nu știu acest canal, pe încă ceva găsiți foarte multe chestii legate de entertainment. Sunt foarte multe recenzii de carte, film, jocuri și multe, multe altele, seriale și așa mai departe. Ideea este că pe lângă toate astea, ocazional avem și niște content legat de anime, pentru că, bineînțeles, animeul este, fără doar și poate, o componentă esențială, mai ales în ultimii 15 ani, aș spune, poate nu 10 ani, în cultura mondială. Așa că, dragii mei, azi vorbim despre cele două animeuri recente, unul extraordinar de recent și unul este la un comeback, vorbim despre Bleach și Chainsaw Man. Așadar, discuție de anime. Pentru cei care nu știu și nu prea sunt familiarizați cu anime, pentru toată lumea care se va uita la clipul ăsta este un fan neapărat al anime-urilor, vă recomand mai întâi să vă uitați la top 10 filme anime, un clip pe care l-am făcut acum vreo 2-3 ani chiar și care în continuare este pentru mine fundamental pentru orice om care nu știe ce este anime-ul. Și acum o să facem și un short description din nou vis-a-vis de asta, pentru că foarte multă lume crede că anime-ul este desen animat pentru copii. El este oarecum, dar mai mult decât atât este o expresie a storytelling-ului japonez. Ea derivă din manga, iar manga este de obicei, pentru cei care nu știu, este bandă desenată, din nou, loosely termed. Pentru că, de fapt, dacă la un comic book american lucrează 7-8 persoane care fac, doi scriu, se verifică, unul mai spune, unul mai desenează și mai departe, unul este inker, outline și mai departe, când e vorba de manga, e un singur om care lucrează acolo, el desenează, el are povestea, el știe tot. Este o operă creativă a unei singure persoane. Și animeurile sunt pur și simplu punerea în scenă, în motion, în mișcare, a unui manga. De foarte multe ori, ce vedeți pe ecran de asemenea în anime, este o copie sau o replică a ceea ce veți vedea și, adică, panel by panel, secvențele din manga le veți vedea și în anime. Și acum, cam asta fiind pe scurt și foarte lus, foarte superficial descrierea a fenomenului. În sine, animeul este, de asta spuneam, este o expresie artistică deplină de foarte multe ori a creativității nipone, japoneze. Dacă vă uitați, de exemplu, la cea mai mare parte a producțiilor Ghibli, veți descoperi că pe lângă o animație extraordinar de bună, găsiți o poveste extraordinar de bună. Și ce este un film? O poveste spusă bine. De aceea, animeul este mult mai mult decât pur și simplu o animație pentru copii. Animeul este un mediu în care putem să spunem o poveste. Evident, este animație, dar de-a lungul anilor sau pe parcursul celor peste 70 de ani acum de istoria animeului, avem foarte multe povești mult mai mature care se spun în acest mediu decât în animațiile moderne. Din nou, câteva exemple scurte, Ghost in the Shell, Vampire Hunter D și acum de curând aveți cele trei Berserk-uri, cele trei filme Berserk, care sunt extraordinar de bune. Găsiți recenzia, by the way, pe canal chiar aici. Și acum ne întoarcem la cele două discuții de astăzi și e vorba de Chainsaw Man, un manga relativ nou, scris de un desenator și un storyteller foarte tânăr, de asemenea. Și mai există încă unul care este un return, dacă vreți, al unul dintre cele mai faimoase anime-uri din anii 2000, și anume Bleach. Bleach s-a întors cu cel mai recent sezon, sezonul 17, dar care este arcul final al poveștii din manga, The Thousand Year Old Blood Wars, ceva de genul ăsta. Și am zis că trebuie să mă uit la amândouă, pentru că unul este considerat un fenomen cultural modern, și anume acest Chainsaw Man, pentru că are un followership foarte mare în rândul adolescenților, și celălalt este Bleach, acest vechi membru al The Holy Trinity of Shonen, pentru că în anii 2000 exista Bleach, exista One Piece și exista Naruto. Astea trei erau considerate The Big Three. A mai fost și Inuyasha pe acolo și mai erau încă câteva care se petreceau. Mai era și Dragon Ball Z, care era însă vechi și așa mai departe. Dar în momentul de față se întoarce Bleach. Și am zis că hai să vorbim puțin despre ce presupune asta, ce înseamnă și care e părerea mea până în momentul de față. În primul și în primul rând, aș spune că mă bucur foarte mult că a apărut Bleach din nou, am făcut recenzia și la serial din nou, o găsiți aici. Și mă așteptam să se întâmple chestia asta. Am citit manga-ul acum 4 ani, cred, sau 5 ani, dar acum îl recitez din nou cu plăcere și chiar cu, aș spune, cu un nou interes după ce am început să văd serialul, pentru că există și părți bune și părți rele în această nouă editare. Partea bună este că multă lume care nu s-a uitat la Bleach pentru că abia acum face 14-15 ani și a ratat poate momentul respectiv, va descoperi Bleach și poate vor descoperi și manga-ul și vor descoperi o lume foarte mișto, pentru că cea mai bună parte a lui Bleach cu siguranță este world building-ul, nu neapărat personalitatea asta lui Kurosaki Ichigo, care este shonen-ul, da, tânărul băiat care face mai departe, dar este protectorul unui grup. Din nou, valori foarte non-moderne
da? Acest bărbat, bărbat, ca să zic așa, care își dorește foarte mult să-și apere prietenii și este mereu dispus să sacrifice pentru idealuri mai mărețe decât el însuși. Dar nu asta contează. Ce contează este că, dacă vă uitați pe parcursul anului la Bleach, vezi era un stil de animație care evoluează, ajungând a spune că la sezonul 16, care este un arc mai puțin iubit, să aibă una dintre cele mai bune animații. Există câteva, dacă vă uitați în orice top 10 fights, anime fights, cu siguranță veți găsi la un moment dat Bleach pe acolo pe undeva. Bleach a luat power-up-ul Dragon Ball Z și l-a dus miles ahead to the ultimate level, ca să zic așa. Partea cea mai bună a lui este această redescoperire a unui anime vechi, care în schimb funcționează în continuare extraordinar de bine. Partea slabă în momentul de față spune că este animația. Dacă ultimele două sezoane, trei sezoane, au avut o animație foarte bună, începând de la The Arrancar Arc, de Hueco Muendo, acum ne-am trezit cu acest nou sezon, care de foarte multe ori pare pur și simplu stop motion, aproape aș spune. Adică se practică foarte mult chestia asta în animație. În animație încerci să eviți număr masiv de cadre, pentru că un cadru de animație de fapt înseamnă 18 desene, dacă se miște mâna aia de acolo până acolo, 18 desene, da? Pentru o secundă de animație. Nu se face la 24 FPS, se face la 18 FPS. Și atunci lumea încearcă să evite pe cât de mult se poate animația asta, pentru că înseamnă foarte multă muncă. Și atunci de foarte multe ori este doar un zoom in al camerei, un zoom out al camerei, o schimbare pe, ca și cum camera asta medium shot și apoi de ce în close shot și așa mai departe. Îmi lipsește o animație mai bună, sincer să fiu, la Bleach. Mi se pare că este neîncrezătoare. Sau cine a făcut noul sezon s-a gândit, bă, nu știu cum să meargă. Hai să vedem câți bani băgăm în ăsta. Dar overall, în schimb, serialul până acum livrează bine. Cut-urile pe episod sunt ok, respectă foarte mult manga-ul de asemenea și asta mi se pare foarte frumos. Ca structură narrativă, respectă foarte mult manga-ul. Dacă în manga treci prin 5 personaje într-un buclet, da? Aici vei trece tot la 5 personaje în acea secvență și următorul cadru va fi cel din manga. Ceea ce este foarte, foarte, foarte fain. Acum, ți-ar fi putut face mai bine partea de storytelling. Este ăsta cel mai bun arc al lui Bleach. Face dreptate lui Bleach overall. E un arc suficient de bun. Problema lui Bleach este că power-up-ul ăsta pe care l-a avut în fiecare sezon, știi, și going further and further and further and further, știi? Aici e o problemă cu acest infinite power-up cycle. Pentru că când faci o poveste și eroul tău de fiecare dată devine și mai puternic, și mai puternic, și mai puternic, da, există un punct în care spui, ok, so where are we going? Și atunci ajungi la, din păcate, la acel arc precedent, acel fulcrum, nu știu cum se numea, ăla în care își pierde puterile Ichigo. De-aia, story-wise, mi se pare că, și cred că nu este o părere, este o părere, nu este controversată deloc, Bleach își pierde macro-narativă o dată cu Aizen, evident. E clar că Tite Kubo până acolo s-a dus realmente de la bun început, urmând ca apoi să se gândească la etapele succesive. Acum, dacă vor mai exista Bleach mai departe sau nu, nu știu. Mie, în primul rând, mie îmi place pentru că, evident, există o doză de nostalgie, există niște investiții personale. Dar în momentul de față aș spune că serialul se află undeva 6,7-6,5 în zona aia. Dar din cauza că îmi place mie foarte mult și reprezintă o parte din trecutul meu, în trecut neapărat, din experiența mea cu anime early on, aș spune că pentru mine Bleach acum este la 7,5, dar realitatea este undeva la 6,5. Dacă nu v-ați uitat la Bleach până acum, kudos for that, urmează să vă uitați la un anime foarte mișto. Nu vă apucați de ăsta înainte să vedeți toate celelalte povești precedente, pentru că cea mai bună parte e acolo și vine și partea asta, o să aveți timp să o vedeți, care e faină în continuare. Și cam asta ar fi despre Bleach în momentul de față, după 5 episoade. Acum urmează să ne vorbim puțin despre Chainsaw Man, acest anime proaspăt, după un manga proaspăt, dar pe care nu l-am citit. Recunosc că manga-ul nu sunt deloc investit în manga. Sunt niște chestii interesante în anime-ul ăsta. Există și niște elemente care uneori sunt plăcute. Am făcut și un TikTok sau un short pe tema asta în care vorbim despre faptul că există o narrativă mistică îmbrligată acolo pe undeva prin toată povestea asta din Chainsaw Man. Spuneam așa, părțile bune și părțile rele sunt așa. Unul la mână, cea mai bună parte, fără doar și poate, este animația. La nivel de animație între Bleach și Chainsaw Man este o lume, o lume, pur și simplu. Chainsaw Man este net superior la nivel de animație. Pur și simplu este mult mai bun. La creativitate, la paneling, evident că nu există o cameră, da? Nu există o cameră în anime. Dar ea există, există camera blocking, da? Există ce arăți în cadru. Iar tot ce înseamnă compoziție în Chainsaw Man este fantastic de bun. Se simte acest aer fresh, dacă vrei, se vede că există un desenator
proaspăt și se vede că este foarte influențat de cinematografia americană. E un fel de, știe, dacă Matrix sau cinematografia americană a fost influențată de anime și manga, we're going now full circle și vedem că animeul și manga este acum influențat și de ceea ce se întâmplă în cinematografia americană, ceea ce este absolut normal, nu e nimic ciudat în chestia asta. De altfel, genericul de la Chainsaw Man este o serie de references to famous movies, ca să zic așa. Și se vede chestia asta și în anime, pentru că este foarte, foarte dinamic, este foarte bine realizat din punctul de vedere. Unde scârție Chainsaw Man este la poveste. Dacă spuneam Bleach are o poveste foarte bună, Chainsaw Man se vede că este produs unei minți mai tinere. Ăsta e adevărul. În fel ca și la Bleach, care de-a lungul anilor a evoluat suficient de mult, dar se vede că inițial pleacă de la acest tânăr. La fel și aici avem un băiat care este, din păcate, foarte ciudat, pentru că este un inadaptat. Iar el este inadaptat și este oarecum îmbrățișat în această postură a incapacității sale de a se adapta la lumea în care își duce existența. E interesant că atât autorul, cât și ceilalți cititori, se identifică practic cu personajul și îl consideră absolut normal să fie așa, inadaptat, complet incompetent în ceea ce privește femeile sau fetele și așa mai departe. Foarte ciudat acest ciudat, foarte modern, aș spune. Ce spuneam mai devreme, dacă Ichigo Kurosaki, ca arhetip, este acest protectorul, da? The Warrior, The Protector, avem acest personaj din Chainsaw Man, care, ca arhetip, este un copil inadaptat, că altfel nu poți să-i spui. Ăsta este principalul lui. Cu siguranță, pe parcursul serialului vom vedea mai multe, vom vedea o evoluție a personajului. Dar în momentul de față, personajul pentru care noi ar trebui să fim rooting for, da? Care este de asemenea inspirat după Evil Dead-ului, Ash vs. Evil Dead, adică vine tot la fel, se inspiră din filmul american, dar în același timp, uitându-te la el, nu poți să nu te întrebi cum. Ichigo Kurosaki, ca motiv fundamental pentru care el face ceea ce face, pentru care se expune pericolului, da? Deci personajul din Bleach, ca să zicem așa, și personajul din manga și din shonen în general, este de obicei a higher calling. Trebuie să mă duc să lupt pentru familia mea, pentru țara mea, pentru o credință pe care o am, pentru a apăra inocenții, ceva, you get the point, da? Ei bine, în Chainsaw Man, nihilismul ăsta, dar nu știu dacă e spus, nu e nihilism. Motivul pentru care el face ceea ce face este țâțe, nu e o glumă. Ăsta este motivul pentru care eroul nostru face ceea ce face. Motivul lui antrenant, angrenant, forța invizibilă care îl împinge pe el să se expună unor pericole este: o să pun mâna pe o țâță. Și chiar așa este structurat narativa și nu exagerez absolut deloc. Te-am spun că narativ vorbind este extraordinar de slab. Pe cât de tare este la animație, pe atât de slab este la narativă. Mă uit în continuare pentru că mă aștept sau sper că la un moment dat, am citit manga, o repede, mă aștept ca la un moment dat să existe totuși un moment de declic în care personajul nostru să aibă un shift, să zică nu, de fapt mi-am dat seama, m-am maturizat. Dar mi-e foarte greu să cred. Din nou, autorul este foarte tânăr și fiind foarte tânăr se vede în expresia valorilor importante pe care animația asta vrea să le aducă în față, știi? Mai este o chestie foarte ciudată. E foarte scurt episodul de fiecare dată. E foarte, foarte, foarte scurt. Foarte, foarte self-contained. Animația este bang on. E aproape Monster of the Week, știi? Ia, poc, tac, am făcut. Încă nu am descoperit macro-narrativa. După 3-4 episoade nu am descoperit încă macro-narrativa. Suntem încă la punctul în care avem character building, dacă vreți, da? Vis-a-vis de personajele astea. Ceea ce nu e rău neapărat, doar că personajele sunt destul de unilaterale. Din nou, se vede că cine scrie mangaul nu are o experiență foarte vastă în ceea ce privește psihicul uman. Și atunci totul este destul de stereotipic, totul este destul de bazilar din punctul de vedere. Dar la animație și compoziție stă foarte bine pe partea asta. Și în punctul meu de vedere stă undeva la 6,3 i-aș da. Din nou, cred că putem să-i dăm 7 poate, dacă ar fi să dau doar pe animație. Doar pe animație așa 7,5. La nivel de cum arată și compoziție stă foarte bine în picioare. Foarte, foarte bine. Poate chiar 8 așa, nici nu poate, nu 8, dar 7,5 100%, 7,8 să mergem acolo, știi, aproape de 8 ar fi. Dar povestea, din păcate, până în momentul de față, după 4 episoade, l-aș fi abandonat fără doar și poate la primul episod, mă uit la el pentru a înțelege și pentru a încerca să îi ofer credit autorului și tuturor milioanelor de oameni care se uită la el, din nou. E adevărat că sunt de o anumită, de o anumită vârstă copii, oamenii care se uită la serialul ăsta, dar vreau să înțeleg de ce-ul, să zic așa. Și mai dau o șansă mai departe. Dar în momentul de față, pe cum îl văd eu, serialul este undeva la 6, ceva.
pe acolo stă. Stă la 7,8 la animație, 5 la storytelling. Dar probabil că nu e făcut pentru a fi a good story, e făcut pentru a fi amazingly drawn, știi? Cu fight scenes that are fucking amazing, da? Din nou, tâțe. Ăla este core narrative, da? Central narrative-ul din his primary directive, știi? I need to feel a tit. Acestea fiind spuse, dragii mei, o să mă uit în continuare la amândouă. Asta este o reacție inițială, să mai vină un clip cu recenzie la finalul ambelor sezoane pentru a discuta mai departe despre ce am văzut în cele două animații. S-ar putea ca să ne trezim că, de fapt, Chainsaw Man a fost pur și simplu un switcheroo, ți-a luat la început, ți-a dat ceva ce poate pare lame și frivol și superficial, dar, de fapt, narrativa poveștii se dezvoltă mult, mult mai tare mai departe, da? Și ne dăm seama că, de fapt, există acest Stephen King-esque world pe care vom identifica la sfârșit. L-a trimis Matei chiar astăzi. Vă las și un clip pe care să-l vedeți cu scriitorul Chainsaw Man, ca să înțelegeți și personajul care a creat această lume și de unde vine o astfel de structură narrativă. Vă mulțumesc, dragii mei, și până la viitoare. Nu rămâne decât să vă urez viziunea plăcută, numai bine, baftă!